Salutare fraților și bine v-am regăsit la un nou episod de Minecraft Hardcore. Deci, nu am cuvinte, nu știu în cuvinte cum să vă mulțumesc. Nu vine să cred, deci m-am uitat astăzi la videoclip. Am rămas șocat când am văzut că s-au strâns 56, ați auzit bine, 56 de vizionări, cel mai vizionat clip de pe canalul meu la momentul de față. Deci nu mi-a venit să cred, sunt efectiv și acum în șoc. Și s-au strâns și 5 like-uri, deci mai mult de dublu cât am cerut. Oricum pe mine nu mă interesează like-urile foarte mult și așa, e mai mult ca un obiectiv. Să vedem dacă vă place vouă seria și așa, decât că nu știu cum, sunteți cei mai tari, sunteți cei mai minunați, jur, deci fără voi, eu cred că seria asta să oprea la primul episod fără voi. Deci vă mulțumesc că sunteți cei mai tari și pentru voi eu continui această serie. Episodul trecut am rămas să terminăm casa și chiar va trebui să facem, adică o să trebuiască niște lemn. Trebuie să fac și un topor nou, că mai are 7 durabilitate. Bețe, mai avem aici. Așa. Așa. Pac. Pac. Prima oară vreau să încerc să strângem niște nisip. Aici pe lângă. Pentru că vreau să fac niște glass panes. Pentru a pune ca geamuri. Oricum nu trebuie foarte mult. Hai să strâng jumate de stack. Cred că ar fi suficient. Cred că aici, da, jumate de stack, perfect. Toporul ăsta nu mai știu ce să fac. O las aici. Eu nu mai am cărbune. Da, în acest episod o să mă duc după cărbune. Că nu mai am. Și aici aveam mina. Exact, aici aveam mina. Hai să mergem. Să vedem dacă avem niște cărbune pe aici, care poate nu l-am luat. Și să vedem, opa, un schelet acolo și un creeper. Nu vreau să bag în seamă. Dar ce mă duc la Deepfleet, că aici am șanse mai puțin să găsesc ce trebuie. Ok. Frumos. Tu. Ok. Avem gunpowder, perfect. Avem cupru. Ok, eu nu știam de cave-ul ăsta aici. What? What? Nu știam de cave-ul ăsta aici. Uite că avem coal. Bun. Bun. Avem 10 bucăți. Să vedem ce mai găsim. Opa, să am grijă. Ah, pe aici am mai fost. Da, pe aici am mai fost. Nu mai șeftul acolo, decât că am luat prin altă direcție. Cel mai probabil. Poate, în episodul ăsta, poate, și zic poate că nu sunt sigur dacă să găsim cele 9 diamante care ne mai trebuie sau chiar mai multe, să ne facem full diamant și
Așa. Ar trebui cel mai bine să îmi fac și o găleată cu apă. Va fi mult mai ușor să cobor. Da. Pe aici, pe aici, nu. Eu cred că facem cale întoarsă cel mai bine. Că vreau să-mi iau și fierul ăsta de aici. Așa, e o grămadă de fier pe aici. Ok. Oh, am văzut diamante. Oh, da! Uitați! Oh, diamante! Ăla e. Vin destul de mare. 5 diamantine. Am mai fost pe aici. Deci, posibil să nu prea mai fie diamante pe aici, dacă am fost deja. Dar vedem, poate că am ocolit. Așa. Tu vorbești? Tu vorbești serios că am uit creeper-ul și mi-a descoperit un spawner de scheleți. Am și niște torțe la mine, am. Perfect. Să mâncăm un pic, să ne ducem aici. Lasă-mă. Avem golden apple aici. Hai să luăm tot. Avem niște pâinică. Redstone. Avem cărbune. Am un creeper aici, nu vreau să-l bag în seamă. Vreau să mai găsesc niște diamante dacă e. Oh. Ce m-am speriat acolo, n-aveți idee. Aici nu e nimic. Nici aici, nici aici. Aparent aici e un dead end. Deci trebuie să luăm prin partea asta. Să luăm pe aici să vedem, poate găsim ceva. Uitați, un pension. Ok. Și creeper-ul ăsta nu-l băgăm în seamă. What? Nu înțeleg cum puteam să sar. Dracu am putut. Tot ok. Totul ok. Aici nu este nimic. Opa! Mamă, ce place texture pe acolo ăsta. E super useful. Că găsesc diamante foarte ușor cu el. Dar aparent era doar un diamant. Nasul. Nimic pe aici. Am ghinion. Ghinion la diamante, ce să zic. Ghinion. Sunt pe aici, că nu cred că a fost. Ai niște gold, hai să-l luăm. Că o să fie destul de bun atunci când o să facem trade cu piglinii pentru perle. Să vedem. Aici am fost. Sigur dacă am fost pe aici. Să am grijă la lava asta, că e nașpa. Nu te mai de aici. Mamă. That was a close call, man. Am niște gold aici. Goldul ăsta e super useful, v-am zis de ce. Să luăm.
Mamă, ce m-am speriat. Vai, chiar. Ce sperietură am tras. Opa. Tu. Pleacă. Pleacă aici. Pleacă de aici. Așa. Să luăm pâinica. Opa. Mai am niște diamante acolo, dar este domnișorul. Sper că putem să dăm bridge fără să ne împingă în lavă. Sper. Perfect. Perfect. Hai. Mai mult chestii, mai mult de un diamant. Oho. Ma. Event destul de mare. Ok, avem 12 Oh, mai avem aici 13 diamante. Perfect. Așa, ne urcăm sus. Ca până poți să te urci în jos, ce-am zis. What? Mișto cave. Să vedem pe aici. Nu mai plimbăm. Aparent e un schelet în spatele meu. Superb. Ok, să am grijă să nu cad pe un dripstone. Pe un dripstone din acela că dă increase la fall damage foarte mult. Deci am lag. În fine. Ok, nu știu dacă s-a auzit, dar am primit o notificare pe telefon. Ce scuze dacă s-aude. Dar nu am ce face. Aș urca acolo. Da. Altă dată, lăsă pe altă dată. Sau, de fapt, chiar ar trebui să mă urc. De fapt, stai că... Cred că m-am învârtit în cerc, că văd aici cobblestone, deci pe aici am fost. Da, cred că pe aici am coborât în cave. Deștept. Prea deștept sunt. Așa. Pac, pac. Păi și ce mai găsesc prin cave-ul ăsta și revin când ajung acasă. Bun, am revenit. Cam asta e tot ce am mai strâns, am mai găsit niște diamante. Tu, lasă-mă în pace. Am mai găsit niște fier. În rest nu prea am mai găsit cine știe ce. Așa. Așa, frumos, frumos. Bun. Să ne facem full diamant, că ar fi și cazul. Și frumos. Bam! Mamă, ce frumos. Bine, destul de diamant. Sunt tank rău. Și cred că fac și o sabie și mai păstrez restul. Gata. Am 10 diamante. Perfect. Și ce aș vrea să fac acum? Să fac un enchantment table. Perfect. Pac. Pac, pac. Bun. Avem enchantment table-ul nostru aici. Și cred că mi-aș enchanta pe astea de aici. Da, cred că oricum armura aceasta va fi una temporară. Pentru că vreau să fac rost de o armură tank din NCT-uri. Așa că o să-mi enchantez acum ca să văd și eu. Hai să vedem unbreaking. Să fac un stone grinder, cred că ce mai bine ar fi. Ca să nu-mi dă sau... Cred că am deja stone grinder ăsta. Da, am deja. Stone grinder nu știu cum aici. Habar n-am și momentan enchantment table-ul las aici. Așa.
să vedem pe pickaxe. Op! Oh. Lasă-mă, ce m-am speriat. Aoleu. Openica. Le regenerăm. Doar am breaking 1. Nu-mi place. Chiar tot am breaking 1. Te rog. Nu mai da, doar am breaking 1. Efficiency 1. Nu mai avem să mă duc după lapis. Superb. Trebuie să am pe aici prin cave lapis. Așa ar trebui. Să vedem ce avem pe aici. Nici nu știu dacă avem lapis și dacă chiar avem... Uite, am găsit lapis, perfect. Eu m-am zis, da, eu am o singură oră lapis. Și atunci lasă-mă în pace. O mai am aici. Perfect. Perfect. Acum, hai înapoi. Să iau și chest iron. Aici. Și pe aici am luat-o. N-aș că o să fac rost de un full enchanting table de-abia când o să ajung la Stronghold. Pentru că acolo o să vreau să iau niște cărți din librărie ca să pot să fac enchanting table de level 30. Și că nu mai știu pe unde am luat-o. Stați un pic. Am luat-o pe aici. Pe aici. Prea deștept. Și deci trebuie să o luăm pe aici. Da, pe aici. Nu, pe aici. Pe aici. Da. Ia uite cine mă așteaptă aici. Da, aparent este ziua fără suntem în ziua nouă. Superb! Încă o zi și oficial am supraviețuit 10 zile pe Minecraft Hardcore. Nu e mult, dar... Adică chiar nu e mult, nu nimic altceva. Acum hai să-mi dezenchantez pickaxe-ul ăsta că nu-mi place. Am breaking 2. Doar am breaking 2. Și 1, am breaking 1. Hai că e bun. Să zicem. Acum să îmi enchantez și eu armura. Protection 1. Protection 1. Protection 1. Și nu mai am și pentru buții. Păcat. Măcar m-am enchantat un pic acum. Perfect. Acum trebuie să continui și eu casa, că parcă prea m-am lungit un pic cu asta.
Pentru asta trebuie niște copaci. Așa frumos, niște copaci. Nu se copac din acela, destul de mare. Ok. Deci pe ăsta și eu zic că e destul. Pentru că vreau să fac ceva design mișto la căsuță. Nu știu dacă mai ajunge lemnul ăsta, dar nu cred. Da, adică mi-ajunge, dar nu să ajunge și pentru să fac în partea cealaltă. Ok, acum ia să vedem și arată mișto. Chiar îmi place cum arată. Aici aș vrea să mai pun un slab. Mai am slaburi? Da, mai am. Perfect. Aici pac și aici pac. Și aici și partea asta să fac pac și pac. Așa, acum mai trebuie să stai niște copaci. Super. Așa. Nu mai trebuie lemn. Nu știu, că aștept pădurea aia să fac rost de când le vreau. Și ca asta am să și fac. Da, dacă ne ajunge lemnul ăsta care îl avem și cu scările, n-am să mă mai duc. Asta aici aș putea să le tai. Așa. Ok. Perfect. Acum să facem aici așa frumos. Și aici, podul ăsta aici, aș vrea să fac un storage house. Nu, mi-a căzut scara de înapoi, că am nevoie de ea. Așa. Nu cred că mai ajung scările. Nu e bine deloc. Fapt să continui în, pe partea asta aici. Bun, a revenit. Am terminat și eu acoperișul într-un final. Și avem acum și acest pod. Superb. Și aici cred că aș vrea să fac așa. Așa mai bine. Că e destul de urât să văd așa. Perfect. Bun. Sau, nu cred că aș face așa. Le voi sparge, pentru că aici poate aș pune, nu știu, chesturi, pentru că asta vreau să fac un mini storage momentan. Pentru că pe viitor, dacă nu voi muri în această serie, o să vreau să fac un storage house destul de mare, cum am și pe o lume de mea de survival.
nu cred că o să fac acum chesturi sau am să fac câteva. Fac. Bun. Oricum camera asta va fi plină cu chesturi, dar nu prea avem lemn, așa că cred că mă voi duce să fac rost de niște lemn și revin când ajung acolo. Avem și noi acum niște lemn de oak. Pentru că stăm cam prost cu lemnul. Și ne trebuie lemn. Pentru build-uri care vreau să le fac, nu știu, aș vrea să fac un room, un enchanting room, nu știu, pe undeva pe la... Să fac un subsol unde să am o cameră acolo de enchant. Ar fi destul de fain. Ar trebui să fac destul de mare, pentru că vreau să mai bag și alte chestii pe lângă. Nu să fie doar acea cameră simplă. Așa. Da, hai că o să fac asta cu mâna. Perfect. Hai să mergem și noi la mea căsică și revin când ajung acolo. Bun, a revenit. Am ajuns și noi acasă. S-a prăjit din sand, e perfect. Pentru a face niște glass pane. Așa se făcea? Vezi că nu mai știu cum. Vai, nu mai știu cum se făcea glass pane-urile, sunt varsă. Wow. Da. Știu unde am pus. Să am grijă unde le pun, pentru că nu am silk touch. Deci nu le pot lua. Și căsuța noastră e gata. Păreri? Să scrieți părerea voastră în comentarii despre casă. Chiar vreau să aud niște păreri. Nu știu, mie chiar îmi place casa. Avem aici și camera cu chesturi, care uitați, sunt doar 2 chesturi. Și o să mai fac încă 2 și mai fac aici încă câteva. Bun. Și pe ăsta pun la mine pe aici. Perfect. Așa. Acum cred că ar fi bine să facem o expediție prin Nether, pentru că aș vrea să fac rost de niște blaze rod. Adică nu ar trebui să fac o expediție actually, că like m-am spawnat fix într-un fortress. Nu știu cum, dar m-am spawnat. O să fac tot de fier. Toporul. Pentru că nu vreau să irosesc diamante. Mai am 8 diamante. Ok. Hai să mergem. Trebuie să fim pregătiți. Să mai iau încă niște mâncare la mine. Ok, hai că am destulă pâine. Și acum să vedem. Am un pic de emoții, ce-i drept, adică e Nether, unde sunt mobi mult mai periculoși decât în Overworld. Hai să vedem, eu până aici am fost, să vedem ce mai e pe aici. Au
niște blaze-uri. Sau de fapt ar trebui să mai fac încă un scut, acum am observat. Ce mai bine s-ar fi să fac? Trebuie să mai fac încă un scut. Super. Așa că hai să scoatem o bucățică de iron de aici. Să fac niște plancuri și facem un shield. Asta lăsăm aici. Perfect. Acum suntem pregătiți, avem armură 75% enchantată, pentru că nu mai trebuie buții să enchantăm decât că a rămas fără levele. Nu e problemă că o să facem niște levele acum, că o să omorâm blaze-uri, sper. Să nu ne omoare ele pe noi. Mă scuzați, dar sunt un pic răgușit. Cred că m-a bușit o răceală. Opa, primul blaze. Ok, primul blaze rod pe această serie. Let's go. Așa. Nu, ne trebuie undeva pe la 6 blaze roduri pentru a face 12 blaze. Oh, nu. Oh, nu. Nu e bună deloc. Ok. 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 3 blaze roduri. Sting și eu focul ăsta. Și așa. Opa. Oh, nu, oh, nu, nu, nu. Să mâncăm. Să ne refacem viața. Oh, nu, am la foc. Nu e bine. Deloc. Așa. Fac. Să mâncăm. Facem viața și pe ei. La capitolul de Blaze Powder stăm bine, avem 14. Acum ar trebui să găsesc o ieșire de aici, pe ca să găsesc niște piglini. Și să le level 65. Hopa, nu. Am plecat. Am plecat. Ok, avem suficient level să ne enchantăm și buții. Și că o să-mi re-enchantez chestplate-ul și cu pantalonii, pentru că sunt cele mai importante piese din armură. Trebuie lapis, avem aici. Feather Falling Protection. Așa. Așa, să le punem la Stone Grinder aici. Protection 1. Să vedem. Projectile Protection. Nu-mi place. A rămas, da. Am făcut o mare prostie. Acum nu mai am protection pe toată armura. Super. Da. Măcar avem armura enchantată. O mare parte din ea e cu protection. E bine, frumos.
Așa. Cred că pun și eu pe aici. Să fac un arc. Să pun acest gol la prăjit. 40 de gol și cu acesta 11 să punem și el la prăjit. Așa. Fac. Sau de fapt stai că am ples fărnes. Ce fac? Bun. Facem și un arc. De câte săgeți avem acum? Avem 8 săgeți. Da, doar 8 săgeți. Apare 10, că mai avem în inventar. E bun. O să fac niște buți de gol, pentru că o să trebuiască pentru piglin. Să iau acum. Să mai fac niște levele. Trebuie să fac niște levele pentru... Na, fermă improvizată de XP. Ce fac acum că nu mă duc acum pentru perle, o să-i las în inventar, să nu-i uit. Avem încă 3 blaze roduri. Fac și pe astea. Ai 20 de blaze powder, perfect. Așa. Nu, stai că bani să-i las în inventar. Ăștia momentan îi punem în chestul ăsta aici. Așa că îmi permit și eu acum să... De fapt nu ăștia, nu ăștia. Ăștia. Ăștia ne ajută. Protection 1. Perfect, am acum Protection 1 pe toată armura. Frumos. Punem asta aici să vedem cât am filmat. Da. Eu zic că ne oprim aici. În episodul următor poate vom face roșii de perle. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să strângem 2 like-uri, dacă strângem 2 like-uri, continuăm seria. Eu am fost Mr. Fizz și ne revedem data viitoare. Salut!